Fotbaliștii Petrolului au pierdut eroic derbiul cu Rapid. Cu 3 minute înainte de final, gazarii au cedat din cauza unei greșeli generale, iar formația petrolistă înregistrează prima înfrângere în campionat. La duelul cu rapidiștii, mijlocașul Mitea a debutat oficial în tricoul galben-albastru, el revenind după o pauză de 2 ani în fotbalul românesc. Eșecul a lăsat urme și în galeria petrolistă. Atât conducerea clubului, cât și suporterii au lansat un protest oficial la adresa jandarmeriei, privind comportamentul acestora după partida de la Buzău. Totuși, comunitatea petrolistă are și motive de bucurie. Sunt șanse mari ca FC Petrol